muzeu etnografic și acest muzeu a fost organizat pe ateliere, pe principalele ocupații ale locuitorilor din comuna Ciocănești, și anume avem un atelier de tâmplărie, o fierărie tradițională, o stână și o sală destinată plutăritului, iar la etajul muzeului avem un atelier de țesătorie și o cameră țărănească. Încă de la intrare, în prima sală, noi avem expus costumul autentic de Ciocănești. Ambele costume au 100 de ani vechime și de asemenea avem și o ladă de zestre, este una din cele mai vechi lăzi de zestre din comună, din 1879, deoarece noi la Festivalul Național al Păstrăvului, care acum recent s-a încheiat, avem o paradă a costumelor populare și am avut edițiile anterioare și o paradă a lăzilor de zestre din toată țara. Și fiindcă am adus vorba de Festivalul Păstrăvului, aș vrea în câteva cuvinte să spun și ce se întâmplă la acest festival. Deci, turiștii în toate zilele la Festivalului Păstrăvului au posibilitatea de a face o plimbare cu plutele pe Bistrița, deoarece este singura localitate din țară unde se mai practică și în prezent plutăritul. Din anul 2003, de la prima ediție a Festivalului Național al Păstrăvului. Și de asemenea, la acest festival au posibilitatea de a vizita cele 4 stâni turistice și o mănăstire care se află sus pe muntele Suhard, iar la una din stâni sunt serviți cu borșul de vițel, cu balmoș, cu brânzetele care se regăsesc acolo la stână. Avem o mină turistică care poate fi vizitată la acest festival. Avem de asemenea parada costumelor populare, concursul gastronomic unde se gătește doar păstrăv, cu borșul de păstrăv, cu cobza de păstrăv, și avem și un concurs național de pescuit păstrăv pe Bistrița 2 manșe. Deci sunt activități pentru toate tipurile de turiști și de asemenea foarte multe ansambluri și foarte mulți soliști. În prima sală a muzeului noi mai avem expus și o piuă pentru semințele de in și de cânepă, pentru grâu, pentru drobul de sare, avem expus buhaiul, iar aici pe perete avem o fotografie cu o nuntă la Ciocănești din 1902. Acesta era costumul de mire și mireasă, dar să știți că este și în prezent, deoarece tinerii la cununia religioasă încă mai merg îmbrăcați în costum popular, cu alaiul de nuntă, cu nuntași, cu călăreți chiar. Iar aici avem 2 fotografii cu unul din cei mai renumiți vânători din Bucovina din perioada interbelică, cu trofeele cu un lup și cu un cer. Victor Moroșan se numea, iar această fotografie se regăsește în foarte multe filiale de vânătoare din Bucovina. Și un portret de țăran autentic din comuna Ciocănești. Tâmplărie. Aici avem expus și ou declarat câștigător la ediția din 2007, care a fost reprodus la scară mare ediția următoare. Avem expus strumbul de lemn cu pedală, care are 150 de ani vechime și a fost folosit până în 1990. O tocilă manuală din piatră de râu pentru ascuțit, cuțite și baionete, chiar avem o baionetă aici. Tot pentru ascuțit avem și un polizor la pedală. Avem plugul folosit la arat, se mai folosește și acum plugul tras de cai, șaua sculptată în lemn și dranița sau șindrila. După cum bine vedeți la Ciocănești, mai este folosită și în prezent pentru a acoperi case sau anexe sau aceste porți chiar, care se află la intrarea Muzeului Ouălor Încondeate, sunt acoperite cu draniță. Și mai avem expus și joagărul sau trașca cu care să tăia scândura pe verticală. În următoarea sală am amenajat atelierul de fierărie cu o vatră. Să știți că în comuna Ciocănești se mai regăsesc multe ateliere de fierărie. Se folosesc doar pentru potcovitul cailor, dar în trecut aproape la fiecare casă era un atelier de fierărie. Era ocupația de bază a locuitorilor fierăritul, plutăritul, creșterea animalelor și exploatarea lemnului. Și să știți că de aici vine și numele comunei Ciocănești, de la vestiții fierari, vestiții ciocănari care băteau fierul cu ciocanul și legenda spune că erau renumiți ca fiind armurierii domnitorilor Moldovei, în special al domnitorului Ștefan cel Mare. De asta și dumneavoastră ați regăsit
și în Muzeul Ouălor Încondeate și pe platoul din fața muzeului, portretul domnitorului Ștefan cel Mare, pe macheta Festivalului Ouălor Încondeate și în atelierul de țesătorie, în expoziția de țesături, și acolo să vedeți pe țesături portretul domnitorului. Deci legătura puternică dintre domnitori și locuitorii de aici. Și să știți că mulți locuitori în Comuna Ciocănești poartă numele Ciocan. De asemenea, mai avem expus aici o bormașină manuală și un juc pentru boi. Iar în următoarea sală avem amenajată stâna tradițională. Stâna tradițională, exact așa cum arătau sau cum arată și în prezent stânile de pe Suhard, majoritatea obiectelor sunt din lemn, se folosesc și în prezent. Avem căldarea sau ceaunul unde se pune laptele, se încălzește, se pune cheagul, se face mai întâi cașul, apoi urdă. Aici avem untarul sau putineiul unde se pune smântâna să bate, se obține untul. Donița pentru mulsul oilor. Aici avem bărbânța, deci acest vas din lemn, unde se pune cașul frământat cu sare și se bate cu braiul și se păstrează brânza pe perioada de iarnă sau se păstrează laptele acru, acele urt, pe care noi îl facem din lapte de vacă și lapte de oaie, care are un termen de valabilitate de 10 luni de zile, chiar păstrat într-o pivniță la rece, fără conservanți, fără absolut nimic, pentru că se deratizează foarte bine aceste vase, se umple vasul cu apă, se înroșește o piatră de râu în foc, se pune în vasul cu apă, se acopere cu un capac și fierbe timp de 2 ore. Distruge toate bacteriile din lemn, tot absolut, și de asta se pot păstra atât de bine aceste produse în vasele din lemn. Iar aici avem cofe pentru apă, pentru lapte și un cântar din lemn care se folosește și în prezent la stână pentru cântăritul brânzei. Și următoarea încăpere este cea de-a doua încăpere dintr-o stână, noi îi spunem comarnic. Este de fapt o cămară cu polițe unde se pune cașul la uscat și aici avem priciul, patul cu fân unde stăteau ciobanii și se odihneau. Și în ultima sală, noi am încercat să amenajăm râul Bistrița cu o machetă de plută în miniatură. O machetă de plută în miniatură și această plută este compusă din 2 table, dar putea fi compusă chiar din 7, 8 sau 10 table și lungimea unei singure table era în funcție de lungimea lemnului transportat. De la 4 metri până la 24 de metri chiar, avea o singură tablă și în 1968, pe o plută compusă din 10 table, care avea lungimea unei table de 24 de metri, s-a transportat cea mai mare cantitate de lemn, deci putem spune că plutașii noștri au bătut recordul, au dus 430 de metri cub de lemn, deci echivalentul a 22 de tiruri pe o singură plută. Și în anul 2007, la Congresul Mondial al Plutașilor din Munții Pădurea Neagră, au primit cea mai înaltă distinție, au fost numiți pionierii plutăritului. Și, după cum spuneam, este singura localitate unde noi mai păstrăm vie această tradiție a plutăritului la Festivalul Păstrăvulei, deci în scop turistic. Și avem și câteva fotografii cu plutaș din jurul anului 1970, a fost ultimul an în care au mai trecut plutele pe Bistrița care transportau lemn. Iar aici noi avem o imagine din 2011, la Ciocănești a avut loc Congresul Mondial al Jurnaliștilor din Turism. Au fost 350 de jurnaliști din toată lumea, au fost plimbați cu plutele pe Bistrița, au fost duși pe platoul tradițiilor, au fost serviți cu toate preparatele pe care se fac în Bucovina și ne-au făcut o publicitate foarte bună, deoarece în anii următori la Ciocănești noi am avut turiști efectiv din toată lumea, din Argentina, din Noua Zeelandă, din America, din Asia, de peste tot. Și aici pe perete avem expuse și uneltele de plutărit, clupa pentru măsurarea lemnului, sfrederul cu care se făcea cârma plutei, ciocanul de marca lemnul la pădure din ferma Sid numerotat cu cifre de la 0 la 9 și se marcau arborii care trebuiau pregătiți pentru tăiere sau arborii care trebuiau inventariați și potcoavele care obligatoriu se prindeau la încălțăminte pentru a nu aluneca pe lemn. Iar aici avem un suiac, deci era folosit pentru a lega lemnul pe plută, sau era folosit pe post de lasou, dacă pot să-i spun așa, deci în momentul în care plutașul ajungea din urma altă plută, acest suiac s-a aruncat după o răchită și reușea să încetinească mersul plutei. De aici avem o expoziție de țesături, expoziție care a fost realizată în atelierul nostru de țesătorie, un atelier care este funcțional. Iar acum vom intra în camera tradițional țărănească,
Multe interioare de casă arată așa cum vedeți dumneavoastră aici. Poate mai puțin patul cu fân sau lada de zestre, dar întâlnim covoare pe perete, întâlnim icoane, întâlnim ștergare la icoane, întâlnim preșurile, țoarele de pus pe jos, carpete pe perete, aceste portrete care se regăsesc în fiecare casă. De obicei, proprietarii își făceau aceste fotografii în momentul în care erau miri, cu niște rame frumos sculptate în lemn. Multe obiecte din această cameră au fost donate de familia senatorului Nistor Giosan. Deci aici îl avem în fotografie pe Nistor Giosan, cel care a fost senator la București în perioada interbelică și a murit otrăvit la Cernăuți după un congres și alături este soția lui. Aici avem o icoană pictată pe lemn care are 130 de ani vechime. Iar aici avem un portret cu Miss Bucovina din 1908 de la Ciocănești, era din Ciocănești, a fost aleasă Miss la Cernăuți, într-un concurs unde au participat 500 de fete. Și ea a fost cea care a fost aleasă Miss în 1908, iar în 1909 a fost Miss la compus, Miss și Mister. Dar avem de asemenea aici un suport pentru prosop unde se făcea toaleta de dimineață, un suport cu un prosop, chiar scrie bună dimineața, cum se spune la noi în Bucovina. Avem lampa, o lampă veche care are 70 de ani vechime, o sobă de dormitor pe lemne și sus avem o expoziție de fer de călcat cu cărbuni, diverse modele. Și vedeți dumneavoastră aici aceste motive decorate pe perete. Să știți că aceste motive se făceau și pe interiorul caselor, dar nu se făceau în relief. Deci camera era zugrăvită, pereții erau zugrăviți cu rolul, dar se regăseau aceleași motive geometrice. Aici am reprodus aceste motive și exact cum vă spuneam, se fac doar pe fațada caselor. Se aplică o stradă de ciment și ipsos, dar nu mai mult de 1 metru, pentru că cimentul se usucă foarte repede, se pune un șablon cu modelul dorit și cu dalta se sculptează în ciment, după care sunt vopsite în culorile specifice comunei ciocănești. Și să faci fațada unei case nu este chiar la îndemână oricui, îți poate lua de la câteva săptămâni până la poate 2 luni de zile, chiar în funcție de cât de complex este modelul. Avem aici un radio vechi, o noptieră, o oglindă din 1898, o căsuță. Să știți că aici, în această căsuță, se păstra ceasul. Ceasul era considerat un obiect de valoare și se păstra undeva sus pe perete, în această căsuță frumoasă. Da, și așa arată multe interioare de case la Ciocănești, cum regăsim această cameră țărănească din muzeu. O bucătărie tradițională, cu soba cu cuptor, cu oarele de lut, folosite fie la sarmale, fie să punea laptele la prins în ele, cu forma de cozonac, care popular la noi se numește babă în Bucovina, să fac acești cozonaci cu mac sau cu nucă. În acest cozonac se pune un ou roșu sau un ou încondeiat și se pune în coșul de Paște și se duce în noaptea de învieri la Sfințit, pe lângă pască, drog, miel și tot ceea ce punem noi în coșul de Paște. Iar aici avem expus o centrifugă, un separator manual de lapte care este funcțional. Deci se pune laptele proaspăt, se învârte manual, pe aici curge frișca, pe aici laptele degresat, laptele tras. Iar sus avem expusă pliosca pentru rachiu, folosită în special pentru chematul oamenilor la nuntă. O furculiță am expus aici cu care se prindea în trecut păstrăvul pe pâraie, un butoi de vin și această covățică era folosită drept leagăn pentru copiii mici. Aici avem expus un urzitor care se monta în mijlocul camerei, prins sus în tavan și se depăna urzeala pentru războiul de țesut. Avem 2 mașini de răsucit firul de lână, 2 vârtelnițe, vârtelniță unde se punea sculul de lână, se depăna, se făceau gheme și o mașină de tors firul de lână. În ultima sală a muzeului avem atelierul de țesătorie cu aceste războaie de țesut. Sunt funcționale, aici se lucrează la aceste prosoape sau ștergare, le spunem noi, pe care noi în Bucovina le folosim la nunți și la înmormântări.
La noi în Bucovina, faptul că se pun la o nuntă 10-20 de nași, deci denotă faptul că se lucrează și în prezent tot timpul anului aceste prosoape. Deci sunt femei în sat care țes tot timpul anului. Deci încă se fac aceste prosoape, ștergare, de asemenea covoare. Aici este un război de țesut unde se lucrează la un covor, lucrează două persoane și este folosită lână vopsită cu culori vegetale, din plante. Din coș de ceapă, galbenul, maro din coș de nucă și coajă de arin, griu făcut din combinație de lână albă și neagră, deci sunt numai culori vegetale. Și aici avem un război de țesut unde se lucrează la preșuri, la țoale, le spunem noi, de pus pe jos. Și mai avem expus aici melița cu fuior de cânepă, nu se mai recoltează, în trecut se recolta, avea o tulpină exterioară, cânepa, care trebuia îndepărtată. După ce era recoltată, se punea la topit 3-4 săptămâni, se îndepărta tulpina exterioară și rămânea fibra din interior, care era dură, de o duritate mare și atunci trebuia bătută, melițată, firul să devină foarte maleabil. Da. Deci acesta a fost muzeul nostru și vă așteptăm să veniți la Ciocănești. Mulțumim tare mult! Cu plăcere!